Să nu mai plângi, puțin, să nu mai plângi, să nu mai plângi, să nu mai plângi. Să nu mai plângi, te rog frumos. Hai că vin după tine, ca să nu... Bine, hai că vin cu tine, că mi-ai mai chemat. Ok, ok, ia-mă cu tine, că ai spus că mă iei. Ia-mă cu tine, că ai spus că mă iei. Nu, barule, ia-ți tu căști. Așa. Ce prost încă n-aveam microfon deschis pe filmare cu aia. Nici psichele Sana Marcheles. Dar nu-ți mai e mașina, nu-ți mai trebuie. Ba da. Dar vine după în spatele cu... Unde e? În spatele fluid. Good boy, lasă-l așa, lasă-l mă să vină, că o să tragă iară. Și las că pun și filmarea asta să vezi. Ia uite-l, ia uite-l. Nu te-ai potolit, este? Da, mă, da. Las că vedem și filmarea asta. O punem și pe... Dacă nu vrea, ce să-i fac? Eu stau frumos aici, ce dracu i-am făcut. Și pe filmarea elaltă să vede, că dacă mă enervez o pun și pe asta îi mai dau un post. Dă bă, mașina. Scuze, stai un pic, vin un pic. Pune, Gata, scuze. Ia-ți mă microfon, bărulei, că te auzi din WC-ul. Hai, că să pune și filmarea asta. Stai liniștit, băru. O pun și pe asta. Da, Hard. hai că mi-am luat mașina mea până la urmă. Eu, tot băiatul ăla. Bă, dar nu s-a luat în jos. Îi pun și filmarea asta dacă vrei.